vedem pe drum, ai aprins focul. Bun. Ai așteaptă-ne că noi acum vinem. Bun. Tu ai pus la foc și călduț? Noi suntem înghețați pe drum, vezi? Bun, bun. Hai, mulțumesc. Sunt foarte fericit că plec acasă. Să-mi văd căprița, să-mi văd rățuștele. Cum e drumul ăsta de la Chișinău până la Mătușeni? Foarte lung. Dar nu-i nimic. Cu răbdare să faci totul. Ajungem noi cu bine, cu sănătate. Pe cine vrei să vezi acum când mergi acasă? Pe toți. Nu mă cunoaște, așa e, mami, că nu mă cunoaște. Fetele, mami, fieti. Doamne, cum v-am lăsat în interuți și cum v-am spus cu doi mărșoari. O să nu știi de ochi. După 3 luni, atâta vreme, nu mi-a văzut cuibul. Mi-e dor de toată lumea bună, de prieteni, de vecini, de verșoară, de soț. Cam tot acești oameni te așteaptă chiar acum în pragul casei. Bună dimineața! Bună ziua, bună ziua! Bună ziua, bine ai venit! Mă așteptai? Te așteptam! Mulțumesc! Salut! Salut, salut! Cumpa mea vecină! Tare frumos arăt, tare bine! Era dor de tine de acum. Bună dimineața. Aveți bine? De cât timp ați fost la magazin? Foarte de mult, foarte de mult. Cred că, nu știu. Nu știu dacă am fost asta vară vreodată, nu țin minte. Înainte de proiect, nu. Foarte. Poate de toamna trecută, mai precis. Începutul e bun. Începutul e bun. Arăți foarte bine. Mulțumesc, mulțumesc. Și fructe aveți pentru mine și legume. E încerca, nu zic. Chiar am fost la filmarea de anul nou, eu am văzut că dumneie ei au venit cu mâncarea ei, nici n-a încercat să guste, soțul a așteptat tot așa cu bucate. Am și eu copturile mele, deși mănânc și eu dulciuri, dar cu fructoză, după o rețetă specială. Și vreau să vă servesc. Dacă servesc ceva coptură fără ceai. Țin minte că s-a stopat cântarul și atunci ea a intrat într-o panică și un sentiment de alertă încă mai mare și într-o stare de alertă încă mai mare, ceea ce o sabota la propriu. Deci cu cât ea era mai emotivă, cu cât ea era mai neliniștită, cu atât mai mult stătea cântarul pe loc. Peste 2 miliarde de oameni de pe glob sunt obezi. Asta înseamnă cam fiecare al treilea dintre noi. Deși guvernele sunt îndemnate de Organizația Mondială a Sănătății să depună eforturi în lupta cu acest fenomen, nu se schimbă prea multe. Moldovenii nu fac excepție. Doar 2 din 10 fac sport. Înainte de a ajunge în proiectul televizat Serviciul de Slăbit Sănătos, Svetlana Kwiatkowska se resemnase deja cu faptul că va fi obeză toată viața și că nu poate să slăbească. Paralizată de propria greutate, femeia vedea ieșirea din această situație mâncând patologic de mult. După mai multe luni de proiect, doar gândul că poate ajunge din nou la peste 200 de kilograme a speriat-o rău pe Svetlana și a determinat-o să facă mișcare. A învățat că totul este posibil și niciodată nu e târziu să schimbi ceva ce nu-ți place. La primul interviu am rugat-o pe Svetlana să facă o listă cu motivele pentru care să meargă în proiectul de slăbit sănătos. În loc să răspundă, s-a ridicat și cu greu s-a îndreptat spre dulap. E ca aici, valeu, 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 e ca tărochea asta care v-am spus, e ca dacă ar da Dumnezeu, Ian, e ca uitați-vă, e ca dacă aș intra în trânsa,
Cum? Ce-i cu rochie? Care? Rochie de la balul de 10 clasă. Ei, o mai avut, e când era tânăr, am pus eu niște argint, dar l-am scos. Da, și brușor, dar nu știu, dar am pastrat-o. Câte kilograme ați avut atunci? Eu știu, cred că vă 80. Cred că vă 80. De atât aș visez la 80. Când s-a întors din scurta vacanță de iarnă, a luat motivația verde cu ea în casa de la proiect. Mi-am adus și rochia care... Pricina. Cu pricina, da, cu visul dorit. Iată, rochia am adus-o aici să o văd mai des, să o admir mai des. Cel mai des o scot din garderobă această rochie, fiindcă ea o să mă motiveze să dau kilogramele jos. Pentru că slăbise deja 40 de kilograme, femeia a aruncat multe din hainele vechi. În scurta vacanță și-a reînnoit garderoba cu câteva ținute noi. Dar cu hainele vechi ce ai făcut? Le-am lăsat. Iată aici, plimbându-mă până la magazinul din apropiere, mi-am găsit o coftiță. O bluziță, da. După cât timp ți-ai găsit în magazin o bluziță pe mărimea ta? După foarte mult timp, că de obicei îmi coseam, îmi dam comandă, dar acum a dat Dumnezeu și mi-am găsit și eu din magazin scumpă. Ei, dar totuși mi-am cusut și niște rochii. Visul de a îmbrăca haine cu câteva mărimi mai mici era tot mai aproape, însă drumul spre un corp frumos și sănătos era pavat cu multe ore de sport și alimentație corectă. Asta a învățat și Svetlana Kwiatkowska de-a lungul proiectului. Doar că în perioada cât a fost în vacanță, nu a făcut niciun exercițiu din cele învățate împreună cu antrenoarele. Exerciții din care am făcut aici, nu cred că ați făcut. Știți, să vă spun cinstit, exerciții n-am făcut, dar plimbări am făcut. Dar nu că n-am Da, ați dus lipsa exercițiilor. E sigur, de ce nu? Că vă era dor? De care exerciții vă era dor mai mult? De toate, pitoleasca. De la dumneavoastră îți cere răbdare, multă încredere în propriile forțe și toate exercițiile vom face, sper eu, încă mulți ani. Cel mai bun lucru care l-am remarcat la dumneai a fost că când mi-a deschis ușa, nu era cu bastonul în mână, era fără baston și repede s-a întors și a mers la baie. Și eu o priveam așa din spate și chiar m-am bucurat foarte mult să o văd fără cârjă deja sau fără baston și așa mai plină de energie, mai bine dispusă. Eu cred că totuși vacanța i-a făcut bine. Am mai cerut câteva recete din cei ce a gătit ea de sărbători. M-am bucurat chiar dacă nu era strict cei după meniu, dar asocia alimentele corect și asta dă dovadă că ea deja a învățat cum trebuie să se alimenteze și ține cont de cantitate, de alimente. Mă bucur că din vacanță nu a venit cu mai multe kilograme, chiar a mai dat câteva jos și asta este un lucru foarte important care și ei dă speranța să meargă mai departe, pentru că și ea avea un pic de frică, cu temeri cum se va întoarce după vacanță și chiar am văzut-o bine dispusă și ardea de nerăbdare să-mi zică că uite, chiar am mai slăbit, dar nu am pus kilograme și asta e foarte bine. Da, cu foarte mult greu. Doamna Svetlana, viața ei nu și-a ridicat piciorul mai sus decât este acceptabil și posibil, da. Dar i-am demonstrat ei că poate. Inițial, antrenamentele au fost făcute acasă, în ore individuale, cu un antrenor care atunci când venea la noi în platou și zicea, Doamne ferește, este mult de muncit, pentru că doamna Svetlana este așa, un tip de persoană ușor leneșă, nu este cuvântul potrivit, este ușor lăsătoare. Fetele care veneau la mine bune, știți, mă înțelegeau fetele,
Mă lăsau să mă odihnesc puțin, iar făceam exerciții de yoga, că mă obosesc. Mă înțelegeau. Dacă făceam, îi spuneam la antrenoare, dumneata numără, eu nu pot să fac un moment cel să număr. Dacă era singură, făceam puțin, mă oboseam, uitam numără, nu mai făceam chiar la număr. Făceam cum putea. În proiect am făcut și acasă, și doamna Galina mi-a dat la sală și am mers. Mi-era interesant, știți? Mi-era greu, dar interesul ăsta de a fi, de a mă duce, de a mai vedea lumea, de a face și eu. Și mi-era interesant, pășeam peste aceste greutăți. Eu am filmat și sportul, care ea făcea mai des acasă, din cauza nu era prea transportabilă. Asta era, da, ea se descurca desigur, dar asta a fost foarte neîndemânatic, din cauza proporțiilor ei. O lecție de sport filmată acasă mi se părea foarte grea, cum și pentru ea și așa și pentru mine. Din cauza că eu, ca cameraman, avem nevoie să mai repet aceeași mișcare de vreo 2-3 ori, dar din păcate ea nu putea din cauza că nu rezista așa de mult. Doamna Svetlana, deci nu a făcut niciodată sport și de aceea inițial i-am recomandat ca să facă antrenamente acasă cu instructor personal. Mișcările au fost simple pentru a activa sistemul sanguin și sistemul limfatic. În aceste seturi de exerciții au fost incluse toate grupurile de mușchi, atât a brațelor cât și a picioarelor, chiar și a abdomenului. Noi nu ne-am uitat la aceea că mușchii abdominali acolo erau într-o stare dezastruoasă. Încet, încet organismul ei s-a adaptat cu dureri. În unele cazuri doamna Svetlana chiar nu prea își dorea. Deci, dar la un moment dat, atunci când îți reușește, inspiri, expiri profund și ți este mult mai simplu să faci ceea ce îți propune instructorul. Doamna Svetlana a cedat foarte ușor, doar după câteva exerciții foarte simple. Ar trebui să aibă mai multă voință pentru a obține rezultatul dorit. Până acum nu am avut ocazia să lucrez cu astfel de cliente, cu o masă corporală atât de mare, da? E puțin greu de lucrat, fiindcă mereu trebuie să-i dăm exerciții alternative, adică alte exerciții decât care le fac celelalte persoane. După 4 luni de proiect, Svetlana s-a apucat serios de sport. Frecventa sala de 3 ori pe săptămână. Deja am 2 săptămâni, merg la sală și mi-e mult mai interesant că cunosc fete noi, povești multe de viață și mi-e interesant. Mai ies din casă, comunic. Desigur că îmi vine greu să fac la sală mai mult în picioare, pe covoraș. Aș vrea pe covoraș, dar imposibil deja din cauza burței. Dar mă stăru și eu și chiar vreau să vă spun că văd când fetele fac pe covoraș, dar eu inventez de la mine ceva. După ora de sport, în suflet, mă simt, deja ce văd fete tinere, mă simt cu mult mai tânără, dar picioarele și genunchii mă dau de gol, greu urc scările înapoi. Ești obosită atunci? Da, sunt obosită, dar nu mă dau. Bună dimineața, fetele! Succes! Plăcerea aș face și eu, da?
avem curajul să mergem la saltea. Să vedem, să vedem, eu singur nu știu încă. Dar sub ghidarea instructorilor. Știți, mi-e frică să mă așez jos, că nu mă voi putea scola încă, dar așa aș face cu plăcere, desigur. Doamna Galina, dacă n-aș avea burt, chiar acum am așez jos. Alături de antrenoarea ei, Svetlana a decis să încerce câteva exerciții, însă nu i-a fost deloc ușor. 2, 3, se primește. Atunci când te hotărăști că vrei să slăbești, nu trebuie să fii foarte hăpsână și să-ți iai și masaj, și antrenament, și practic să nu mănânci nimic. Se recomandă să slăbim alimentar, după care să includem efortul fizic dozat corect, așa cum a fost și în cazul doamnei Svetlana. Femeile slăbesc deoarece vor să fie mame, exemplu. Asta ar însemna că ele slăbesc pentru copii. Femeile slăbesc deoarece vor să fie soții frumoase și asta ar însemna că ele slăbesc pentru soțiilor. Dacă ai 130, trebuie să te iubești cu 130 de kilograme și să-ți placă de tine și atunci succesul este garantat să ajungi la 60 de kilograme. Atunci a fost momentul în care pentru ea a urmat al nu știu câtelea wow, pentru că ea nu s-a gândit că într-o sală de sport există atâta energie, atâta dorință, atâta curaj, atâția oameni care o analizau și vedeau inclusiv cum realizează exercițiile. Paralel s-a muncit foarte mult pe plan psihologic și emoțional și cred că aici a fost și momentul în care ea și-a dat seama că nu se poate opri la mijloc de cursă. Nu poate, pur și simplu. Vă dați seama cu așa o masă corporală de mare este destul de greu să te miști. Noi punem 4 kg pe noi și nu e greu să ne mișcăm. Dar pe ea câte avea în plus? Chiar cred că i-a fost greu. Dar oricum a făcut până la urmă. Da, i-a fost greu, dar a făcut. Tremură genunchii. Așa, cu un exercițiu și mergem acasă. Un impediment pentru a efectua exercițiile în cazul ei este burta și indiferent ce exerciții fizice nu am face, deci nu putem să sperăm la eliminarea acestui surplus doar prin exerciții fizice. Mai relaxați, mergi și reveniți, da? Bine? Mai simțiți? Înțelegeți, sunt cam grele, cum mă urga seta să-i pun și miere, și fasole, și pierze, i-am adus și multe de tăti. Și ai tu acolo, Ian? Flori ți-am adus, niște trandașieri. Mai, iau și zic mulțumesc. Și sănătoasă și frumoasă ca trandașieri ăștia. Mulțumesc, emoții frumos. Știți, am avut ocazia să vorbesc și cu el și cu ei ambii. Chiar am făcut vreo 2 sau 3 ședințe de cuplu. Nu sunt eu, cred că, persoana potrivită să dau careva calificări, dar relația dintre ei nu este una ușoară, unde este foarte mult încă de lucrat. Este pentru mine costumul de baie. Din costumele astea care sunt de antrecu, cred că nu, dar putem să încercăm. Sunt ceva mărini, dar vedem dacă o să găsim ceva. Mațânie, pe mine zicea cozile, mata. Da, da, încetșor. Așa, uitați-vă. Încetșor. Dar n-am pe aici. Nu, uitați-vă. Mi-ați încetșor, spuneți-o în picior, eu să vă țin din mână, eu să vă țin. Acum, puteți să vă duceți încolo să vă așezați în care direcție mai ușor. Unii vă așezați, acum pe comod, așa. Așa. O, mamă, m-a ridicat totuși, mă nec! Nu, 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 n